Aici vedem piața de sus. Mamă, ce măreție! Am ajuns la fontana faimoasă și cea mai frumoasă fontana de Trevi. Măreția care trebuie văzută în realitate. Salutare! Și am ajuns în Italia, la Roma. Am început acest vlog cu cafeaua italiană de dimineață. Cafeaua e foarte bună și astăzi o să mergem, cred că la Vatican, cel mai probabil. Avem 2 zile în Roma. Am ajuns ieri seară, nu am filmat nimic, eram obosiți. Vreau să vă prezint și camera, dacă ne face curat în ea. Dacă nu, vă pun o poză sau un mic video. Și o să vă povestesc mai multe pe parcurs. Acum am luat o cafea cu croissant și mergem mai departe. Am ales să facem o călătorie cu metroul pentru că este destul de aproape de noi și plus o experiență care nu este în toate orașele. E foarte ok, confortabil, așa că de aici luăm metroul pentru Vatican. Am ieșit din metrou la stația unde se află Vaticanul și mergem în direcția în care trebuie să găsim intrarea. Ne apropiem de Vatican, așa ca să ne calce tramvaiul. O să vedem dacă avem posibilitatea, unde vom avea posibil să filmăm, acolo vom filma, unde nu, o să vă povestesc și vă arătăm poze. Acesta este Vaticanul. Wow, ce frumos! Mamă, Acum ce să-l vedem pe impunător! Papa. Nu îl vedem azi pe Papa. Eu vreau să-l văd. De obicei, duminica, dimineață sau până în prânz. Mama mia, ce beleța! Ce beleță! Mamă, ce măreție! Acest spațiu a fost gândit să se strângă cât mai multă lume ca să poată să-l admire pe Papa de la un balcon de la care iese de obicei. Dar el pare că de partea aia este de undeva. Partea aia. De acolo de sus? Nu cred, nu încolo cred, e partea aia. Pare mie să ăsta a fost adus din Egipt, așa? Da, acest obelisc a fost adus din Egipt. Cred că a fost furat drept trofeu. Furat drept trofeu. De către... Nu. Nu știu exact. Mergem să vedem pe el să scrie.
Aici avem o havuz, o fontană minunată, zic. E amplasat așa foarte original în centru. Sau așa, și acolo o fi intrarea în muzeu. Nu știu dacă apucăm, dar trebuie să apucăm să ajungem în Capela Sixtina. Neapărat și absolut. Foarte măreț. Astăzi este luni dimineața și mergem să stăm în rând, în coada asta gigantă pentru a intra în muzeu. Așa, intrarea în capelă. Așa. Și vedem ce o să iasă, cât o să stăm aici în coadă. Mergem la toată casca. Așa, ai noștri stau aici. Așa, stăm aici. Spre bucuria noastră, nu am stat foarte mult în coadă. După noi s-a format foarte rapid o coadă extrem de mare. Și am intrat să vedem ce frumusețe și ce măreție se ascunde aici. Și niște chestii extrem de impresionante. Trebuie să veniți să vedeți, să puneți mâna, pentru că altfel nu o să înțelegeți ce e aici, ce se află. Adică măreția nu poate fi înțeleasă prin ceea ce filmezi sau printr-o poză. E ceva foarte special. Am ales să ne urcăm în cupolă pe jos, pe scări. Și am fost foarte brav. Așa. Măreția mărețiilor, bogăția bogăților, frumusețea lumii strânsă la Roma, în Vatican. Oh my God! Wow! Ia măreția! Doamne! Wow! Wow! Mamă! Și din nou urcăm pe o altă scară mică. De mult urcăm, după vocea mea e de înțeles. O scară mică, tot urcăm și urcăm. Nu știu unde vom ajunge, dar cred că e spectaculos acolo. Nu știu, sper să reușiți să vedeți ceva, ce vedem noi de aici. E un spectacol. Deci vreau să vă arăt. Urcăm probabil pe cupolă, pentru că avem o înclinație. Așa. Pereții sunt. Spun totul. Nu trebuie să ai tătii. Dacă ai fobii de spații închise și mici sau de înălțime, aici le testez pe toate. Dacă doriți senzații tari, aici le primiți la un preț simbolic de 8 euro. Deci, urcăm, să vedem unde ajungem. Dar cred că s-a meritat din plin să vă arăt unde ne-au dus aceste scări. Aici suntem în culmea lumii. E cea mai înaltă cupolă din Vatican. Așa. Frumusețile Romei sunt
aici. De aici vedem tot spectacolul. Așa. Vedeți asta. Vă recomand cu încredere să veniți aici și să faceți această experiență spectaculoasă, miraculoasă, priveliștea asupra orașului. De aici vedem piața de sus. Acea piață în care, cu fontane, de unde am pornit și de unde am făcut poză. Mare acum. Da. Rândul e mare, dar noi suntem sus. Se văd și munții, se vede totul. Nu vreau să plec de aici. Măreția care trebuie văzută în realitate, pentru că nu poate fi redată nici de o cameră de luat vederi. E ceva foarte măreț, spectaculos. Deci, doar ideea cum a putut fi făcut așa ceva, cum a putut fi realizat. Trebuie să vă faceți timp o dată în viață, să veniți, să vedeți ce ascunde acest oraș. Am luat o cafea. Nu vă recomand să luați cafea din zonă turistică. E o porcărie și nu o cafea. Această cetate, adică e o cetate, Vaticanul. Mergem să vedem Capela Sixtină, muzeele Vaticanului. Așa că ne așteaptă o altă doză de frumos și etern. Da, muzeile Vaticanului. Se pare că nu vom sta foarte mult în coadă. Doar cred că l-a cumpărat bilete. Am făcut rost de bilete foarte rapid, nu am așteptat mult. Acum suntem în așteptarea unui ghid audio. Am cumpărat și audioghidul și acum ne-am pornit încetișor. Muzeul Egipțian. E foarte fain că sunt toate la un loc și nu trebuie să fugi foarte mult în multe locuri. Așa ceva am mai văzut în muzeul egipțian din Cairo. Am ajuns în locul mult așteptat de domnul Plăcintă și de noi inclusiv. Aici avem chestii frumoase, frumoase, frumoase. Și da, Capela Sixtină e înainte. Înaintăm să o vedem. Un număr? Mamă, mamă, mamă.
romantică a fost feritoare. Și aici sunt trofee de toate tipurile. Mi se pare cuba. După cupă și după struguri. Așa, aici sunt sala muzelor. Și aici o fi sala muzelor. Deci ne avem aici. Ne uităm după audioghid. Aici avem frește și picturi. Măreția lor. Și dacă te gândești câte sute de ani au. Înaintăm pe muzee. În speranța să ajungem la Capela Sistina. Așa, în continuare. Deci eu bănuiesc că au lăsat-o spre sfârșit această capelă ca să ne țină în suspans. Aici avem în continuare opere de artă în diferite timpuri. Problema este că ceea ce se vede cu ochiul nu poate fi redat în obiectivul camerelor. Așteptăm un pic ca să nu ne pierdem. Pot să fii mai aproape de artă decât aici.
A fost foarte obositor, dar s-a meritat. A fost foarte frumos. O tonă de artă, o tonă de lucruri spectaculoase, frumoase, eterne. Vă recomand să mergeți neapărat să vedeți cu ochii voștri. Și acum ne odihnim în curte și mergem la restaurant, că suntem lihniți de foame. Am ajuns la fontana faimoasă și cea mai frumoasă fontană de Trevi, unde am găsit o aglomerație totală, cumplită, ceea ce nu vezi în poze de obicei. Nu ai nici cum să faci o poză fără lume, așa că doar ne uităm, dar am înțeles că este mai spectaculoasă seara. Cred că dacă mai zăbovim pe aici, între timp se lasă și seara și poate o vedem luminată. Așa o să vedem în altă splendoare. Dar cred că se merită să veniți neapărat și aici. E ceva foarte important de bifat în cea mai frumoasă fontană. Și am ajuns la Panteon. Perché il cappello? Il cappello perché stare dentro la chiesa. Ah, ok. Avem aici în față Panteonul, o biserică păgână unde se rugau zeilor. Spune că acum este deja în interiorul ei. Da, acum a fost o biserică păgână unde se rugau zeilor, acum este transformată într-o biserică actuală, catolică, unde se roagă, după cum se vede că sunt lumânări și deja a apărut și Iisus, dar are o istorie mai veche de 2000 de ani. Vă dați seama ce cupolă gigantică. V-am arătat Panteonul pe dinăuntru. Acum o să vă arăt și pe din afară măreția cupolelor, care foarte dubios cum s-a construit, pentru că are niște dimensiuni gigantice, niște piloni din marmură sau granit, marmură mai exact, care au dimensiuni impresionante și cum au fost ridicate e un mister. Aici în față avem fontana del Panteon, fontana Panteonului. Așa. Și avem aici fontana. Care se află vis-a-vis de Panteon. Și tot plimbându-ne am mai găsit o fontană, Quattro Fiumi se numește, dacă nu mă greșesc. Un castel, o piață, foarte frumos. Nu știu ce se mai vede la ora asta, dar e foarte frumos. O să fac o plimbărică și asta trebuie să o vedeți. O să fac o plimbare în jur.
Aici avem, sinceră să fiu, nu știu ce aveam aici. Mi-am făcut rău temele pentru acasă de data asta. Nu am aflat chiar toate. Așa că vă rămâne vouă să aflați ce e aici, să descoperiți fiecare centimetru care eu pot să confirm că s-a meritat. Noi am rămas foarte impresionați. Vă invit să descoperiți tot ce e aici. Și ziua în Italia începe asta. E foarte autentic localul. Și noi am ales ceva bun de aici. Și o cafea. Eu beau un cappuccino, eu am băut o cafea scurtă. Foarte bună, dar foarte puțină. Așa că astăzi, la cafea, nu se transmite. Bună! Astăzi mergem la Coloseo. Am făcut gestul dragostei, amore. Mi-a dat o floare. Da, n-am făcut toate obligațiile. Am ajuns la Termini, stațiunea centrală, de unde să mergem pe jos spre Coloseo. Nu știu, astăzi probabil nu mai sunt bilete. Vedem cum o să ne surâdă norocul, dar măcar să ajungem la el. Aici este Palazzo Massimo, Muzeul Național Roman. Foarte încântată de vederea acestor copaci spectaculoși și împreună cu palmieri. Ale, ce faci? Mulțumesc, că bine! Am crezut că vrei să-l dai la altcineva. Așa că ne îndreptăm spre Coloseo. Și vă prezent o altă măreție. Columna lui Traian. Orașul suntem noi în comparație cu toate acestea. Și Valentinul meu. Iarăși.
curiozitățile. Sunt aici. Se deschide o vedere splendidă. N-am văzut ieșiți din această frumoasă și măreață fortăreață și ne îndreptăm spre Coloseum, faimosul Coloseum, cartea de vizită a Romei. Așa s-a luat, așa că suntem în apropiere. Deci, practic, majoritatea chestiilor sunt toate alături. Da, orașul vechi, orașul antic și Coloseum. Multă lume, timpul este minunat, este frumos, soare și este foarte comod să te plimbi. Splendid! O zi minunată este astăzi, ziua îndrăgostiților 2023. Da, ce ați mai văzut de sus, orașe, situri arheologice. Da, copacii ăștia sunt foarte, foarte autentici, foarte frumoși, speciali, tunși, așa, foarte deosebit. Zici că sunt niște banzai. Iată aici siturile arheologice și au fost lăsate așa cum au fost descoperite și s-a făcut schimbări sau modificări. Deci dacă s-a descoperit placa, s-a curățat și s-a lăsat așa jos bucăți din toate uzoarele coloanelor. Se vede cât de mult s-a ridicat timpul, drumul între timp. Lucrări printate. Salutare lume! Eu vorbeam singur, credeam că nimeni nu mă vede și nu mă aude. Uitați-vă ce grădini frumoase și se întind așa pe cu urcușuri și coborâșuri frumoase. Ce să mai când te gândești câte mii de ani distanță de aici s-a făcut toate astea. Da, am ajuns. Așa. Aici am ajuns. Nu știu dacă putem să intrăm înăuntru. Trebuia prenotate biletele din timp, probabil. Dar acum vedem ce vă spun mai departe. Da, arată mare. Pare. Dar mă mai repet încă o dată. Nu poate fi înțeles din poze, din video. Trebuie să vedeți în realitate cât este de mare și cât este de important.
înconjurul Coliseului pentru că nu putem intra. Cel mai apropiat bilet este pentru joi, iar noi plecăm mâine, așa că vom încerca să facem poze așa cum este. Aici este toată frumusețea. Ta-dam! Și, dragii mei, să facem un rezumat a călătoriei noastre, a frumoasei noastre călătorii din Roma. Am avut o experiență care merită să o trăiască fiecare, măcar o dată în viață, și Roma este neapărat să fie pe lista călătoriilor voastre, mai devreme sau mai târziu. Cu siguranță merită să o vedeți, e foarte, foarte vastă ca bogăție, per total, nu fizică, ci morală și spirituală. Ceea ce se regăsește în Roma este mai mult decât ceea ce ne așteptam noi. A fost peste așteptările mele și cred că cu siguranță o să revenim cândva, nu știu când, dar o să ne reîntoarcem. Am avut niște impresii foarte tari, ne-a lăsat cu gurile căscate mai peste tot, la fiecare colț te uimește ceva. Ce am avut noi de bifat? Per general am avut o vacanță de 2 zile integrale, în care evident nu poți să vezi chiar tot ce are de arătat acest frumos oraș, dar le-am luat și noi așa pe listă pe cele mai importante și am început cu Vaticanul și piața Vaticanului, Biserica Sfântul Petru și desigur muzeele din Vatican cu faimoasa Capela Sixtină, după care m-am trecut pe listă Coloseumul și fontanele faimoasele, cea de Trevi și de fapt cea de Spania, dar vreau să zic că întâmplător am găsit mult mai multe, am descoperit mult mai multe decât am avut trecute pe listă și a fost foarte frumos să merge fără un orar prescris, că la ora aia trebuie să ajungi acolo sau să vezi aia. Cumva le-am descoperit foarte plăcut și leger, da? Plimbându-ne, și am descoperit multe lucruri frumoase. Multe lucruri frumoase rămâne de descoperit ce ține de gastronomia italiană și aici sigur depinde foarte mult și de dacă ați mai avut experiență cu bucătărie italiană. Noi, pe care o cunoșteam deja, am locuit câțiva ani în Italia și eram curioși să descoperim care o fi bucătăria de jos din Roma, din zona lor, pentru că am stat la nord. Evident că am rămas foarte plăcut surprins de pizza, evident de pizza. Pizza a fost foarte bună, foarte specială și pentru că am avut marele noroc să avem un restaurant foarte autentic italian, care de fapt nu era turistic, unde merg să mănânce italienii și respectiv, pentru că nu eram într-o zonă turistică cazați, am mers și noi aproape în toată seara, dar cred că chiar în toată seara, și am mâncat acolo și de fiecare dată am rămas plăcut, surprins de tot ce am comandat. Deci pasta a fost și ea bună, dar nu m-a uimit, însă cu siguranță specialitățile sunt diferite și restaurante sunt o vastă. Deci să nu uitați neapărat să mâncați un gelato, adică o înghețată italiană, să beți un pahar de prosecco, un spritz pe seară și așa o să simțiți și mai mult atmosfera Italiei. Am călătorit de la aeroport și prin oraș doar cu autobusul.
Chiar am vrut să facem o experiență mai neapărat cu taxiul, că este repede și e ușor, dar am vrut să mergem să mai vedem orașul și a fost foarte, foarte plăcut. Am văzut cumva din interior acest orășel. Călătoria cu metroul a fost destul de rapidă, ușoară, e ușor să ajungi unde ai nevoie, te ajută și te ghidează hărțile care le găsești pe perete și este foarte simplu, îți scrie și atracțiile la care ai nevoie, la ce stație se află. O călătorie cu metroul este 1,50 € și apropo, dacă o cumperi de unde este autorizat, atunci poți să o folosești și pentru autobuz și este valabil 120 de minute. Da, deci eu vă recomand cu încredere această experiență, să mergeți, să vedeți la pas leger, să descoperiți Italia, nu neapărat pe tipare scrise de agenții turistice, dar să mergeți așa cum o vreți voi, cu prietenii sau doar cu jumătatea și să descoperiți toate frumusețele Romei. Este ceva nemaipomenit. Apropo, prieteni, vă invit să dați un like, să vă abonați, să ne urmăriți și noi o să vă împărtășim experiențele noastre. Poate vă ajută și pe voi să vă organizați călătoriile. Fiți alături de noi, vă pupăm, pa, pa!